Am revenit în direct, doamnelor și domnilor, alături de doamna doctor Florinela Bălan. Discutăm în această seară despre bioritmurile umane. În prima parte a emisiunii noastre am vorbit despre ceasurile biologice, nu? După care funcționăm. Așa, doamna doctor ne-a vorbit, ne-a prezentat în detaliu acest amănunt. Doamna doctor, care este impactul medical, cunoscând tot acest ritm energetic vindecător de care am vorbit în prima parte? În momentul în care începem ca medic de medicină holistică să lucrez cu pacientul pe trasee de meridiane și încep să-i arăți care sunt problemele, blocajele și cum curge energia în aceste meridiane, trebuie să știți că acest aspect are un impact asupra pacientului covârșitor. Pentru că dacă tu poți să explici toată simptomatologia pe care el o are, cu anumite dureri, anumite puncte, de exemplu durerile pe brațe, sunt pacienți care au diverse boli, dar care au dureri pe brațe și se duc să facă pentru aceste dureri pe brațe, să zicem, kinetoterapie sau diverse alte lucruri, da? Dar trebuie să știți că nu spun că nu sunt bune aceste metode, dar ei n-au înțeles de ce au aceste dureri de brațe. Și o să vă dau un exemplu pe care l-am arătat înainte, cu intestinul gros. Știți acest lucru. Trebuie să știți că intestinul gros, de exemplu, dă dureri pe brațe. Și pacientul nu știe, dacă tu îi arăți că de fapt îl întreb, știți, dar unde vă doare pe brațe? Păi mă doare pe degetul ăsta, exact, mi-arată un deget. Și mai doare aici. Și în momentul în care eu deschid aparatul și arăt că de fapt acest lucru este strict legat de acest meridian, trebuie să știți că este foarte edificator pentru pacient. Nivelul tău de credibilitate medicală crește foarte mare. Și dacă aflăm că acest meridian este al intestinului gros și că persoana, de exemplu, are și constipație, lucrul ăsta e foarte relevant. Devine deja, cum să spun, ceva de necontestat pentru pacient și el crede foarte mult sau începe să înțeleagă de fapt rostul acestei medicini și curgerea acestor energii, adică că oamenii înțeleg, să știți. Și atunci chiar se scoală la ora 6 și acele picături, fiindcă știe că lucrul ăsta îi rezolvă. Dacă și peste 3-4 zile nu mai are niciun fel de durere pe braț, trebuie să știți că în momentul ăla este pacientul tău pe viață. Pentru că tu i-ai demonstrat clar că acele picături simple, una sau două, de obicei una, luate la ora 6, eu de obicei nu pun pacientul să scoale la 5, mi se pare prea complicat. Dar la 6 se scoală toată lumea și oricum beneficiază de la 6 la 7 de o oră. Și în ora aceea, de jumătate din timpul de vindecare, o singură picătură luată, trebuie să știți că rezolvă foarte multe lucruri pe intestinul gros, inclusiv durerile pe brațe, care pacientul nici nu se gândea că vin de la intestinul gros. Mergem mai departe și apropo de intestinul gros, trebuie să știți că este foarte mult legat, el reprezintă emoțional sedul durerii sufletești, a tristeții, a măhnirii și de obicei după supărări apare o problemă de constipație, de exemplu pe intestinul gros. Și atunci trebuie să știți că eu tratez și ficatul, ajut foarte mult cu preparate de ficat. Mai departe, la următoarele ore sunt stomacul, știți, acesta este meridianul stomacului. Unul din lucrurile foarte bune pe care trebuie să facem, putem să le facem ca să tratăm stomacul, care la foarte multe persoane au gastrite cu Helicobacter pylori. Știți că este la modă Helicobacter pylori, cam 65% din populație. Helicobacter pylori, care este o bacterie descoperită de ruși, cantonată la nivelul zonei pilorului, dar nu numai după aceea, că invadează și stomacul, ori esofagul, ori duodenul, intestinul subțire, trebuie să știți că la un moment dat Helicobacter pylori este foarte greu de neutralizat. Îți trebuie antibiotic pe perioadă foarte lungă, antibiotic care este toxic hepatic, știți. Și atunci, noi cum facem? Scurt-circuităm toată povestea asta cu antibiotic și cu scădere imunitară consecutivă a antibioterapiei, dând o picătură la început și apoi crescând la 2 la 3, la ora la care se vindecă stomacul. Începe el să se vindece, adică la ora 7. Și dacă noi dăm la ora 7 o picătură, de exemplu, de un preparat care vindecă, se vindecă Helicobacter fără antibiotic. Asta este lucru foarte mare. Pentru că nu mai agresăm ficatul, pentru că nu mai dăm antibiotice și pentru că creștem imunitatea simultan. Este un lucru extraordinar. Și apropo, uitați-vă ce puncte are stomacul undeva aici la față, care apropo când ți-e foarte rău de la stomac, dacă îți masezi aceste puncte, deci aici în zona asta, trebuie să știți că simți clar o ameliorare, pentru că una din metodele de lucru cu aceste meridiane era și e prin presopunctură, adică apeși foarte tare, prin masaj, știți, așa, că înainte nu aveau ace, la început se făceau presopunctură, adică se masa locul respectiv. De exemplu, dacă masezi zona asta aici sub ochi, trebuie să știți că te simți mai bine la stomac dacă apropo te doare foarte tare. Un alt meridian pe care nu l-am aici, nu l-am la mine, dar este splină pancreas, este cel al imunității. E foarte important să tratezi splina.
Se tratează cu același preparat și pe același meridian cu care se tratează pancreasul și unul din lucrurile foarte bune pe care putem face tratând splina, ia uitați ce zice. Ce reprezintă splina? Noi nu știm, dar splina, pe lângă capacitatea ei de imunitate foarte mare pe care o are, că este de fapt sediul sistemului imun alături de altele, dar e principalul, reprezintă capacitatea emoțională, reprezintă capacitatea noastră de a oferi și a primi hrană emoțională. Deci este locul emoțiilor noastre. Și de asemenea, uitați, pentru cei care sunt nevoiți să facă injecții, eu nu mai recomand, și chimioterapie, de exemplu, orele acestea între 9 și 11, la aceste ore nu vor fi complicații, pentru că există o toleranță sporită a organismului la astfel de agresiuni. Adică, de exemplu, la chimioterapie. Deci este recomandat să faci, dacă ajungi să faci și vrei să faci neapărat chimioterapie, între 9 și 11 nu ai reacții adverse la acest lucru și șansele de vindecare sunt foarte sporite, deoarece capacitatea organismului de a se adapta la aceste agresiuni este mică. Adică este mare, pardon, deci poate să facă față. E foarte interesant asta. Ar fi interesant să știm. Meridianul inimii. Ia uitați, așa arată. Are câteva puncte cheie. De exemplu, degetul mic, știți aici, de aceea dacă, de exemplu, avem un pacient cu infarct, de obicei, sau are o durere de angina, pur și simplu presopunctura prin frecare, prin strângere, până la urmă, strângere foarte puternică pe degetul mic, să știți că poate să facă un pacient care deja nu se simte foarte bine să-și revină puțin, măcar până vine salvarea, adică le ajutăm un pic, știți? Deci nu trebuie, e un loc foarte important pe care putem să-l facem. Uitați-vă și acest punct. Nu este accesibil foarte tare, dar în general uitați-vă unde este pusă zona meridianului inimii. Dar în general trebuie să știți, uitați așa, că efortul fizic la ora între 11 și 13 trebuie să fie moderat, pentru că cel mai bun tonus, dar și cea mai scăzută activitate și oxigenarea creierului este între aceste ore, de aceea nu trebuie să facem eforturi foarte mari între 11 și 13. Și al doilea meridian, care și el are legătură cu inima, pentru că unul este yin și unul este yang, cine credeți că este legat de inimă în raportul yin-yang? Intestinul subțire. Și așa te-ai gândit, ce să caute intestinul subțire cu inima? Ce legătură între intestinul subțire și inimă? Păi este, pentru că intestinul subțire reprezintă partea yang și yin-ul este dat de inimă. Adică, cu alte cuvinte, intestinul subțire este acel organ, meridianul de fapt, care protejează inima. De exemplu, dacă tu ești foarte în pericol să faci o boală cardiacă, să faci un infarct, întâi se bolăvește intestinul subțire până să faci infarctul. Numai când intestinul subțire cedează, atunci tu poți să faci o boală mai gravă de inimă. Deci este un fel de protector, așa cum este un scut energetic, așa cum este vezicula biliară la ficat. Și noi în vezicula biliară, știți că dacă avem calcul, scoatem vezica și facem cel mai mare rău corpului. Pentru că, în primul rând, calculii la vezicula biliară se pot distruge. Eu am preparate din plante și vibrații la Raiocom care distrug calculii biliar. De ce să facem operație? Dacă se pot distruge și calcul mari, de 2 cm. Și atunci este păcat, în 3-6 luni, maxim. Dar merită decât să faci operație. Dar nu numai acest lucru, dar faptul că scoți colecistul de acolo e ca și când expui după aceea toată viața ficatul, fiindcă îi dai scutul, nu mai apărat, iei armura. Foarte important asta. Și intestinul subțire, uitați, este ora pentru stomatologie. Deci, de ce? Pentru că la această oră scade cel mai mult sensibilitatea la nivelul cavității bucale și, practic, poți să te duci să lucrezi la dantură, pentru că nu te doare atât de tare. Trebuie să știți, poate nici nu e nevoie de anestezie foarte mult, adică sau doze mici de anestezie, este cea mai mică sensibilitate la nivelul cavității bucale. Și atunci stomatologii ar trebui ca la aceste ore între 13 și 15 să programeze pacienții cei mai sensibili, adică pacienții cu mari probleme. Între astea 2 ore trebuie să facă cele mai grea intervenție a unui medic stomatolog, că știți, fiecare medic are o parte a lui grea a zilei, cu un pacient mai dificil. Pacienții dificili trebuie să programeze între 13 și 15, pentru că sunt șanse foarte mari ca performanțele medicului în vindecarea pacientului să fie bune. La ora 15 este concentrarea cea mai maximă a noastră ca și indivizi și trebuie să dăm teste. Deci noi la ora 15 ar trebui să dăm testele. Știți? Ca să putem să lucrăm foarte mult. Mai departe. Dumneavoastră aveți rezultate bune, rezultate foarte bune și foarte mulți pacienți. Considerați că această abordare detaliată, mai elaborată, este vindecătoare?
ce vindecați și de ce alții nu vindecă. De ce vindec eu și alții nu? Exact. Nu eu. Medicina holistică vinde. Eu nu fac decât să fiu perfecționistă, așa, încerc să execut cât mai bine ceea ce se spune ca să pot să am rezultate foarte mult. Păi uitați de ce, să vă explic. În primul rând, observați o rigurozitate la medicina holistică, adică la noi contează și ora. Asta este un lucru în plus. Apoi, trebuie să știți că, cum spuneam, trebuie să renunțăm la tratamentul dimineață, prânz și seara, pentru că nu este foarte benefic și este foarte superficial din punctul meu de vedere. Apoi, trebuie să știți că mult timp medicina alopată, foarte exactă în detalii fizice, adică știți, în corpul fizic, nestudiind bioritmul corpului, ratează cheile vindecării, că uitați că dacă în momentul în care am începe să punctăm exact ca la coș, știți, să dai exact când trebuie, vindecarea s-ar produce și studierea acestor bioritmuri face parte din unul din cheile vindecării pe care medicina holistică le știe și medicina alopată încă nu le știe. Și ar trebui să facă un pas să vadă de ce sunt rezultate aici, pentru că sunt. Apoi, această ciclicitate, da? Această de trecere a energiei de la un organ la altul este foarte importantă și uitați-vă de ce. Mai arătăm un pic, chiar dacă nu mai vine cineva să ne mărească. Poate totuși o să vină colegul. Ia uitați-vă, dacă noi vrem să tratăm intestinul gros, trebuie să știți, să zicem că avem un cancer de intestinul gros, da? Uitați-vă ce trebuie să tratăm foarte mult. Energia la intestinul gros vine de la plămâni. Și atunci trebuie să știți că dacă cumva pacientul are o problemă și la plămâni, noi trebuie neapărat, ia uitați-vă, legătura între intestinul gros, să zicem că e o problemă pe intestinul gros. Și energia intestinului gros vine din energia plămânului. De aceea e foarte important ca pacientul să doarmă noaptea. Dacă noaptea când doarme pacientul, când ar trebui să doarmă pacientul, el are o problemă și nu se odihnește, organul plămân nu se reface energetic și atunci nu are cum să ajute din punct de vedere energetic intestinul gros. De aceea e foarte important ca pacienții, de exemplu, care au probleme pe intestinul gros să doarmă noaptea. Și trebuie să tratezi insomnia lor neapărat, mai ales cea dinspre dimineață, să zicem. Dar după ce te-ai asigurat că primește intestinul gros, să zicem cu un cancer la intestinul gros, primește energie suficientă, trebuie să vezi unde se duce energia lui. Energia lui se duce mai departe la stomac. De aceea trebuie să știi că dacă ai un cancer de intestinul gros, următorul organ afectat este stomacul. În curând pe ecrane stomacul va cădea, va face o boală. De ce? Fiindcă nu mai primește energie, fiindcă aici este blocată, fiind o problemă. Deci, cu alte cuvinte, sunt anumite corelații, care încep să se facă din punct de vedere energetic, care până acum nu s-au făcut, că până acum nu existau, nu se știa așa ce legătură este între aceste organe, că pare cam ciudat, că, de exemplu, intestinul gros trimite energia la stomac și să știm acest lucru, nu prea știam acest lucru, vedeți? Toate aceste informații de medicină energetică, cu alte cuvinte, stau, de fapt, la dispoziția fiecărui medic, pentru că fiecare medic, dacă vrea să cerceteze și vrea să studieze, cărți de acupunctură, cărți de, să zicem, de medicină chinezească, cărți despre fizică cuantică, pentru că se găsesc peste tot, se găsesc în librării, se găsesc peste tot, dacă are această flexibilitate să se aplece asupra unor detalii mai non-conformiste, că așa apar la prima vedere, după cum vedeți, toate aceste lucruri nu pot să ducă decât la niște performanțe medicale. Și, practic, fiindcă m-ați întrebat aici de ce noi vindecăm și unii nu vindecăm, este că citim poate mai mult și nu e vorba aici de aroganță, este pur și simplu o aplecare din dorința, din nevoia de a găsi noi metode și corelații pe care, poate, cunoștințele până acum medicale nu le-au oferit sau nu le-au oferit suficient. De ce? Unde știm că trebuie să cercetăm permanent și să studiem și să găsim noi metode și noi corelații și să evoluăm din punct de vedere medical, noi medici? Pentru că încă nu vindecăm. Pentru că încă sunt suferințe, pentru că sunt foarte multe probleme pe care nu știm cum să le gestionăm și pentru că există boli cronice și încă mai mor oameni. Doamna doctor, emisiunea noastră a ajuns la final. Eu vă mulțumesc că și în această seară ați fost alături de noi și ne-ați oferit toate aceste informații esențiale, zic eu. Vă aștept cu drag și săptămâna viitoare. Mulțumesc! Și până atunci, toate cele bune doresc și telespectatorilor noștri, doamnelor, domnilor, rămâneți pe Argeș TV, să aveți o seară frumoasă, numai bine vă doresc!